Two of those special atomic bombs haven't gone off. Hei, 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 poftiți, intrați, crocodilii sunt legați. Vă pup și vă pup și bine v-am găsit din nou pe canalul meu de YouTube. Au trecut în jur de 3 săptămâni de la ziua mea de naștere, iar pe vremea aia v-am cam promis un vlog în care o să vă arăt ce cadouri am primit. Îmi cer scuze pentru că am întârziat atâta cu această filmare, doar că între timp eu m-am mutat și am fost foarte ocupată cu chestia asta, dar mai bine mai târziu decât niciodată. Așa că astăzi o să vă povestesc despre câteva lucruri foarte drăguțe pe care le-am primit. Încep cu cadoul pe care l-am primit de la Alex, prietenul meu. Îmi doream de foarte mult timp o cameră, un Canon 6D, pentru că face niște poze extraordinar de mișto și ca orice blogger care își dorește să aibă un aparat frumos cu care să-și facă poze tari și filmări, tot visam la acest aparat de multă vreme. Iar discutasem cu Alex la un moment dat că o să-l cumpărăm, doar că trebuia să luăm pentru el și un obiectiv care era destul de scump și hotărâsem că în viitorul foarte apropiat o să cumpărăm aparatul. Și obiectivul vedem noi când îl luăm, pentru că în ultima vreme noi toate bugetele le-am direcționat către apartamentul în care ne-am mutat și da, a fost un pic mai greu. Ei bine, la 12 noaptea, fix când am împlinit 28 de ani, Alex mi-a adus cadoul și chiar m-a surprins foarte mult pentru că de obicei nu se pricepe la făcut cadou, prind dinainte de ce o să-mi ia. Și mi-a dat acest aparat Canon 6D pe care nu pot să vi-l arăt pentru că în momentul acesta mă filmează, dar este foarte frumos, mă uit acum la el și mi se scurg ochii. Pe lângă faptul că mi-a dat aparatul, mi l-a dat cu tot cu obiectivul pe care noi ziceam că o să-l cumpărăm cândva, anume nu știm când. Bineînțeles că eu am început să plâng în ultimul hal pentru că sunt super emotivă. Am fost super emoționată și surprinsă. A fost o seară minunată. Și pe lângă aparatul pe care mi l-a făcut cadou cu tot cu obiectiv, mi-a dat și această imprimantă super mică, Canon Selfie se numește, la care o să pot să-mi scot toate pozele pe care le fac. Adică pot să-l conectez la telefon sau la aparat sau la laptop și prin Wi-Fi o să pot să scot la imprimantă toate pozele pe care le vreau. O să le pun în ramă și o să le pun în noua casă. Da, un cadou pe cinste. Mulțumesc, Alex, ești o inimă bună și un suflet de porumbel alb. Următoarele cadouri le-am primit de la fetele care au fost la ziua mea. Blogul de la ziua mea bănuiesc că l-ați văzut, pentru că l-am pus acum 3 săptămâni. Și o să încep cu un costum de baie foarte frumos. Arată cam așa. Este un costum de baie cu totul, așa mișto, cu spatele gol decupat, cu un print superb, roz, cu leoparzi, cu junglă, cu toate nebunile. Este dintr-un material extraordinar de fin. Și este de la And Other Stories, în cazul în care vă place și vă interesează. And Other Stories este un magazin care la noi în România nu se găsește, dar dacă mergeți în vacanțe prin străinătate, puteți să-l căutați. Următorul cadou foarte drăguț pe care l-am primit sunt acești pantaloni scurți cu flamingo. Îi ador. Da, cine mă cunoaște bine știe că eu sunt un flamingo și că iubesc aceste păsări roz, diafane și frumoase, așa că mi-a plăcut mult cadoul. Încă un cadou foarte frumos pe care l-am primit este o cămășuță. De asemenea cu broderii, pentru că anul ăsta se poartă foarte mult broderiile. Este o cămașă bleu, cu spatele gol, adică are așa o fundă foarte mișto la spate. Sunt brodate foarte multe fructe. Avocado, banane, papaya, cred. Da, îmi place mult și vârsta asta. Este de la Zara. Un
cazul în care vă place, să știți de unde o luați, o găsiți la Zara, la fel și pantalona și cu flamingo. Următorul cadou foarte, foarte frumos este această gentuță făcută numai din mărgele, pe care sunt multe felii de pepene. Deci, how cute is that? De asemenea are și ciucuri ăștia super mișto, tot cu mărgeluțe. Super cool. În cazul în care vă place gentuța, tot la Zara o găsiți. Ador gentuța asta. Abia aștept să merg cu ea și să o port așa cu o ținută de festival, super fresh și de vară. Să se asorteze cu feliile astea delicioase de pepene. De la altă prietenă de-a mea foarte bună, care nu prea a știut exact ce să-mi cumpere, am primit un card, un gift card, tot la Zara. Și de pe acel gift card mi-am luat această cămașă care îmi place la nebunie. Este ca o ie din in alb cu foarte multe floricele brodate. Sper că o vedeți. Vreau să vă arăt și broderia de aproape. N-am apucat să o port până acum. Are și la mâneci broderie. E super diafană. Ideea e că este o idee foarte bună să faceți cuiva cadou un gift card în cazul în care nu aveți inspirație sau nu știți exact ce îi place omului sau poate nu știți ce are nevoie. Îi dați un gift card, frate, și el își ia exact ce vrea el, fix pe inima lui. Mi se pare o idee excelentă. Am mai primit și 3 ghivece cu flori foarte mișto, dar n-am cum să vi le arăt pentru că le-am pus în living, în jardinieră, dar poate o să vi le filmez cu altă ocazie. Îmi plac foarte mult florile și am de gând să umplu această casă cu flori. De la echipa Funky Lounge Herăstrău, acolo unde mi-am făcut ziua de naștere, cred că ați văzut în vlogul anterior că am primit acea poză în mărime naturală cu mine, pe care scrie Hei, hei, dovlecei. Dacă n-ați văzut-o, uitați-vă la vlogul anterior, pentru că a fost o surpriză foarte tare, foarte mișto, nu mă așteptam, foarte drăguț, mulțumesc, mulțumesc. Și cam atâta, da. Mi-am făcut și eu singură niște cadouri, pentru că părinții mei nu știu ce să-mi cumpere și foarte bine au făcut, pentru că nu prea aș fi avut încredere să-i las pe ei să-mi cumpere ceva. Și pentru că am primit de la ei niște bani, mi-am cumpărat singură niște chestii pe care mi le doream de foarte mult timp. Așa că o să vă arăt acum ce. În primul rând, de la Urban Decay mi-am luat această paletă pe care mi-o doream. Se numește Moondust și are foarte multe farduri cu pigment și sclipici în ele, pe care vreau să le vedeți. Mega geniale, pur și simplu. Uneori stau și mă uit la paleta asta așa ca la un tablou. Nu pot să-mi iau ochii de la ea, o țin în soare și îmi vine să plâng pe ea. Este absolut superbă. Da, deci Urban Decay Moondust. Mi-am luat și o paletă Naked, tot de la Urban Decay, care este unul dintre brandurile mele favorite de make-up. Îmi doream mult o paletă din gama Naked și mi-a fost foarte greu să aleg una pentru că au 4 palete foarte frumoase, dar până la urmă am ales-o pe aceasta cu carcasă de catifea, care are aceste nude-uri auriu, arămiu, bejuri, marouri, care vine și cu o pensulă foarte drăguță la pachet. Mi se par minunate și culorile din paleta asta și aș vrea să mai iau cel puțin încă o paletă din gama Naked. Tot de la Urban Decay, pentru că tot v-am povestit cât de mult îmi plac, mi-am luat acest fard lichid. Este absolut sublim. Cred că vedeți că
lucește și spre roz, și spre auriu, și spre piersică. Și este perfect de purtat pe pleoapă și așa simplu, cum îl vedeți, sau puteți pune peste el pigment. Eu de obicei pun peste el fardul ăsta din paleta Mundast, cu care se potrivește foarte bine la nuanță. Ultimul, dar nu cel din urmă, un parfum în formă de pantof. Nu l-am luat doar pentru că este în formă de pantof, deși mi-a atras atenția forma lui. L-am luat pentru că miroase foarte frumos, super fresh, mi se pare super potrivit pentru vară, pentru că miroase a fructe și a flori și a vacanță. Și l-am luat în varianta de 30 de ml pentru că vreau să îl port în geantă. Este foarte mic și super subțire și super chic. Și mi se pare că mi-am cumpărat un cadou minunat. Am uitat să precizez, parfumul se numește Good Girl de la Carolina Herrera. Ca să știți, să-l căutați în Sephora. Eu de acolo l-am luat. Bănuiesc că vreți și niște tutoriale cu paletele astea două. Dacă da, spuneți-mi mai jos în comentarii și o să vă fac două tutoriale super drăguțe cu ele. Și dacă nu vreți să vă fac, eu oricum o să vă fac, pentru că sunt minunate amândouă și merită. Și cam atâta. Cam astea sunt cadourile de ziua mea. Sper că v-a plăcut clipul. Ne vedem foarte curând cu câteva clipuri super mișto, iar în unul dintre ele o să anunț un concurs fabulos care o să vă placă până la lună și înapoi, până pe Marte și înapoi. O să fie unul dintre cele mai tari concursuri pe care le-am făcut eu vreodată pe acest internet. Nu uitați să-mi dați subscribe, like la video și până data viitoare vă pup și vă îmbrățișez. Sănătate, bucurii și bomboane la copii! Pa, pa!